De partea asta. Sau care e? Mă pun și pe mine. De pe acolo. Am făcut bunul. Hai să picesc aici la asta. Uite-și pe taica. Fă cu mâna, taico. Fă cu mâna. Că te filmezi și eu pun lui Uica pe internet. Uite, taica îți spune Hristos a înviat. Uite-l cât e junili. Piși ai dat Hristos acolo? Da. Uite. Momașă cu spartul ei de casă. N-are liniște în suflet. Fă-mă cu mâna. Bun, e suficient. Îi țucă mâna. Țucă mă pe ei.